Salutare lumea și bine v-am găsit la al cincilea episod din seria mea de Let's Play Minecraft. Sunt Robert și astăzi vreau să facem un grajd plin de animale. După cum vedeți, uitați-vă câți câini am. M-am plimbat puțin pe aici, prin împrejurimi, am dat un os la un câine și uitați-vă câți au venit. Mi-au stricat și plantația. Uitați câți sunt! Ia uite-i! Mamă, cât sunt! De unde? De ce mie mi se întâmplă? Da, deci au călcat pe grădină, îi chem aici pe toți să-i pun să stea locului, adică uitați-vă și voi când mi-au stricat. Stai! Stai! Gata, să nu miște niciunul. Bun, să refac plantația și mă voi reapuca de grajd. Mă voi apuca. Bun, hai să luăm niște lemne ca să facem garduri. Vreau să fie destul de mare grajd. M-am decis să fac grajd pentru că a găscut greu și ca să nu mai mergem așa departe la vânătoare, să avem aici animale lângă noi. Nu știu de ce țin atâtea lucruri după mine. O să mai las din ele. Acum mă duc acasă să mai bag și în chesturi. Și iar așa crescut un grâu. O să fac o pâine și din restul mă omesc animal. Trebuie să intru de... A venit toată familia de câine. Toată rasa câinească a venit aici. Cred că am mâncare să-l dau toți, abia cam pentru mine. Unde e? Trebuia să fac niște garduri. Cred că sunt destule. Nu-l fac foarte mare. Adică... cam... atât. Uite copacul ăsta. Trebuie să-l tai neapărat. Încesc puțin încolo, până la copacul ăsta. Că trebuie să încap mai multe animale. Să pun tot dărtul ăsta. Mai are puțin din mistică lopata și sabia. A trebuit să-mi renunesc lopata neapărat acum. Da. Să văd dacă am iron. Uite toată familia câinească aici. Toată rasa câinească, bă. Unde e? Uite câte chestii nefolositoare am. Să le bag în chest. Ăsta, așa. Am aici să bag aerul ăsta prăjit și folosesc cu ăsta. Îmi fac și o sabie și o lopată. Tomată, lopata și acum sabia. Da. Mă duc să iau... Va, stai să termin aici și mă voi duce să iau
animalele, să le atrag. Da. La fix mi-au ajuns. Mă duc să fac o poartă, să văd dacă mai știu cum se face. Fac niște pete. Mi se pare că așa se făcea. Nu? Nu, eu să încerc invers. Da, așa. Da, așa. Poarta o fac aici. Da, mă duc să iau animalele. Hai, uite, uite, uite. Aș vrea oi. Da, fac așa. Uite ciuperci care au crescut în frunze de copac. Adică e rar să vezi așa ceva. Oiță. Uite acolo câți porci. Măcar se iau porci. Uite un câine. Sper că nu e tot al meu. Trebuie să văd. Nu e al meu. Trebuie să adun porcii ăștia. Hei, Piggy. Hai tu după mine să-l iau și pe ăsta. Așa, hai. Vezi toți trei. Hai, dați-vă. Să iau și pe alții, până nu fug. O mărește și câinele greu. Mi-am lăsat un câine aici, zău. Lasă să stea aici. A fugit porcul. Uite acolo încă un piggy. Doi piggy. Trei piggy. Uite-i. Hai mă, veniți. Uite grâu. Hai după grâu. Hai după grâu. Trebuie să fac un pod aici. Ia. Undeva nu pot. Aș face. Fug porcii. Se bag pe ăștia aici să nu mai trag după mine. Hai porcușor. Că aș vedea și pe unde merg. Uite aici, casa. Mă țin mai în spate, aici e grădina. Nu, nu, de ce am adus doamne pe grădina? Haideți, Piggy. Haideți după mine. După mine. Hai. Bă, pe rând! Tu, marci mai încolo! Hai, vină tu! Hai tu! Hai, vină și tu! Hai! Hai și tu, hai! Și-am închis aici! Hai! Gata! Avem doi porci! Mai au pe ăla! Uite-l pe ăsta! E singur pe aici. Mi-e milă de el, așa că îl voi lua. Câte trestie a crescut. Hai, Piggy. Să-l bag și pe ăsta, să nu mai trag după mine. Da, uite acolo, încă un porc. Încă un, hai să iau și pe ăsta. Hai, Piggy, hai mă, coboară mai repede, așa. Plouă cu căței din cer. Hai, Piggy. Îmi place ăsta care se uită urât la mine. Uite ce frumos, uite ce nasuc are. E urât. Hai. Hai,
și poate și pe urâtul ăla din spate, mă. O să ne neacă. Ai, Piggy, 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 Piggy. Piggy, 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 Piggy. Haide, hai aici, ba, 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 ba. Aici, hai, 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 încă puțin, încă puțin, încă puțin, iarăși am adus pe grădină, Doamne, hai, hai, Piggy, hai, Piggy, pe aici, pe aici, pe aici, pe aici, haideți, toți, toți, da, deci, eu, deci am dat greu, vina mea. Bun, deci ăsta e garajul nostru, o să mai aducem și alte animale, dar aici se încheie episodul. Am fost Robert, sper că v-a plăcut. Pa, pa!